despre Steel Activia și astăzi vreau să fac film de Crăciun. O vom începe cu toată lumea doarme, deci să începem. Ce? A sunat ceasul. Crăciun! Băi, a sosit moșul. Da, ba nu, e joi, cred. Cred că e joi. Normal că e joi! Dar moșul vine de-abia sâmbătă. Hai că ești prost. Cum să vine mă sâmbătă dacă astăzi e sâmbătă? De fapt, astăzi e joi. 6:54 ceasul. Da, nu contează, haide. Telefon! Am să-mi spăl pe ochi. Ce mișto doarme. Doarme cu gura deschisă. Și asta. Domnie. Avea dreptate ăsta, chiar nu vine moșul azi. Ai, Doamne, de ce nu vine moșul? L-așteptam cu bucurie pe moșul. Nu contează. Oricum, mai sunt doar o zi până sâmbătă, așa că trebuie deja să pregătim decorațiile. Stai, noi nu avem pom de Crăciun. Da, e joi. Să mă spăl. Stai, nici n-am dat drumul la apă. Cum se dă drumul la apă asta? Oprește. Stai! Ce? Nu am prosop? Nu se poate! Stai! Da! Adu și mie un prosop. Pentru să-mi șterghe fața. Bine, hai că ți le aduc, dar unde sunt prosoapele? Nu știu, vezi că am pus unul în pat. Bine, pa. Pa. Uite ce-un prosop. Poftim. Mersi. Cu plăcintă. Gata. Așa, să mă dau cu parfum. Ia să vedem. Avem șampon. Doamne, avem șampon și Doamne. Gata, am luat. Scrie și parfum pe el. Așa, dăm-mi cu tuș. Să-l pun la loc. Așa, acum ce să fac? Am dat să trimit mesaje. Împrumut telefonul. Ce vrei tu? Mă împrumut telefonul? Sigur. Pleacă de aici. Mă, adu-mă decorațiile din pod. Le aduce mâine. Bine, atunci hai stăm în pat. Ce-ai? Ce? Mă, fraților, haideți să mâncăm. Scală și pe aia la alte și apoi mâncăm. Bine. Fă, sugar. Ce vrei, mă? Vrei să mă scol? Coș. O clipă, mă duc la baie. Aha, nu vine moșul. Să ne spălăm pe mâniți cu săpunașul. Așa. Gata, am terminat. Să mă fionez. Perfect, m-am și fionat. Acum să dau cu șampon. Aha, șamponul. Gata. Bun, mă duc la masă. Haideți să nu mâncați. Noi mâncăm, dar du-te tu prima.
ce avem? Hârtie igienică? Merge și asta. Unde-i fratele sau? Nu știu, mă duc după el. Bă, fratelo, unde-și mă? Bă, ce faci, mă, doar cu capul în pământ? Ei, nu. Ei, da, mă duc și o să mă pregătesc. Hai, ce fraier. Da, e joi. Să ne spălăm pe față. Pur infecționat. Sunt nou cu parfum. Gata. Haide la masă, vii? Cum? Haide. Haide, vii? Acum am spus că vin. He, he. Deci, da, prieteni, să ați fost prima parte. Sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare la următoarea parte. Deci, bye!